Înțelepciune la 100 de rupii bucata. I-am cerut în glumă să-mi dea puțin din înțelepciunea lui. Văzând însă că se uită prin mine, am plecat mai departe. Abia am făcut un pas că Sadu s-a ridicat fulgerător din lotusul în care stătea și m-a prins cu putere de braț. Parcă m-ar strânge un clește de fier, nu o mână de om. Cam, no problem, trage de mine Sfântul Rătăcitor, arătându-mi intrarea în templul maimuțelor din care tocmai am ieșit. Bine, hai să vedem, probabil că o să mă ducă să mă închin la cine știe ce zeitate, o să mă pună să recit vreo mantră, după care o să-mi vorbească sfătos despre eliberarea pe care o voi dobândi sigur în viața asta sau, dacă nu, poate în următoarele. Ne oprim însă pe treptele de la intrare, unde îmi face semn să mă așez. Ce-o vrea? Să-mi deschid al treilea ochi? Foto, foto! Striga ascetul la mine cu ochii bulbucați. No foto, râd eu amuzat de încurcătură. E o confuzie, confusion. N-ai înțeles, matale. Nu-mi trebuie poze cu tine. Vreau doar puțină înțelepciune. Wisdom. Pricepi? Yes, baba. I perfectly understood. Rostește el potolit într-o engleză condimentată cu accent indian. Photo first, then wisdom comes. Ok, mă văd eu nevoit să accept. Îl rog pe Ramesh să ne facă o poză împreună, așa cum stăm unul lângă celălalt. Un turist care caută puțin înțelepciune și un sadu ce pare dispus să-i o dea. Clic. 100 rupees, baba. Ferească sfântul, sar eu ca ars. Doar nu vrei bani pentru amărâta asta de poză făcută cu telefonul meu. Ba da, 100 de rupii. O să-ți plătesc pentru ciosvârta de înțelepciune, îi zic. Nu-i mai bine așa? Baba, înțelepciunea vine gratis cu poza. E o promoție. Îmi prezintă el oferta, așteptând răbdător cu mâna întinsă. Nu pot să refuz. Plătesc, ce să fac? 100 de rupii pentru zâmbetul lui enigmatic, pentru veșmintele sale portocalii cu însemne sacre, pentru tica din frunte, pentru barba sură până la brâu, pentru mărgelele de la gât și pentru ceasul impunător de la mână. Îmi aștept acum partea promisă. Sfântul tace însă chitic, netezind bancnota cu afecțiune și cu puțină salivă și într-un târziu ridică ochii spre mine. Now you have your wisdom, îmi zice, făcându-se nevăzut. Îți mulțumesc pentru citit. Serios, mărturisesc că te invidiez și aș vrea și eu să plec așa de nebun în India, ca cum ai făcut-o tu. Dacă mă hotărăsc să plec în vara asta, cum ar trebui să-mi pun problema? Adică ce să-mi iau un rucsac? Care ar fi preliminariile unei astfel de aventuri? Tu ai trecut prin asta și cred că foarte multă lume ar vrea să treacă ca și tine prin astfel de aventuri. Dă-ne niște sfaturi. Nu sunt chiar așa un moș sfătos să dau sfaturi, dar te-aș întreba eu, ce te mână? De ce te duci în India? Să vezi Taj Mahal-ul? Să studiezi cum trăiește poporul indian? Sau cauți și tu ceva, cum am căutat eu, că eu de-aia am plecat. Cred că tot așa, tot un fel de căutare și aș vrea să scap așa de București, aș vrea să plec, aș vrea să văd altceva. Și în același timp și o căutare. Aici în România nu cred că aș găsi exotism și ceva care să mă depărteze complet de mine. Da, căutarea mea a fost mai, trebuie să mărturisesc, a fost puțin mai... cum să spun eu, dureroasă, într-un fel. N-am căutat exotism de nicio culoare, nu asta m-a interesat atunci când m-am hotărât să plec înspre India. Ce m-a mânat pe mine a fost disperarea. Deci dacă mi-am umplut cu ceva rucsacul, mi l-am umplut cu disperare și un pic de curaj. Asta a fost bagajul meu. Practic, mă trezisem într-un moment al existenței mele în care, hai să zicem, aveam de toate, da? Pe din afară, era vopsit gardul, aveam tot ce-mi trebuie, eram pe o cale bună din punct de vedere social, regizam reclame, făceam destul de mulți bani din asta, plecasem din publicitate, dintr-o agenție de publicitate, dar în interiorul meu mă simțeam, hai să zicem, gol, sau poate prea plin de rahaturi, știi? Practic, simțeam că nu trăiesc viața mea, că trăiesc viața altcuiva. Întâmplarea a făcut să nimeresc într-o librărie, era un februarie, era
în februarie în anul 2006. Era un oraș plin de zloată, cam așa era și în sufletul meu, și am nimerit în librăria de care spuneam, căutând așa din ochi o carte care să mă, cu care să mă desfăt sau cu care să-mi pierd vremea. Și întâmplător ochii mi-au căzut pe un autor, Osho. Am zis, trebuie să fie ceva japonez, poate ceva interesant, exotic, cum spui tu. Ok. Am deschis cartea, am văzut că Osho nu este un autor japonez, nu e nici măcar autor, e un mistic indian, un înțelept indian care a trăit până în 1990. N-a scris un rând niciodată, dar a vorbit mii de ore, pe care urmașii lui l-au strâns vorbele astea și l-au pus în diverse cărți. Cartea pe care o deschisesem eu se numea Cartea despre Ego și n-am mai putut să o las din mână, pentru că îmi vorbea într-un limbaj tainic pe care inima mea îl înțelegea foarte bine. Era, ca să zic așa, cartea despre mine. Asta m-a împins pe mine spre India. Și te-ai dus țintit către... Nu m-am dus țintit, că am apucat și eu să sap, să văd, dar cine e Osho? Și la vremea respectiv, informațiile despre Osho nu erau chiar atât de abundente cum sunt în ziua de azi. Eram în 2008 atunci și iată cum crește cantitatea de informație pe internet. Dar erau suficient de multe date ca să creioneze portretul unui personaj controversat. Unii ziceau că e absolut negativ, alții că este absolut pozitiv, și taberele erau împărțite și chiar se ciondăneau între ele. Există un film care m-a speriat cumplit, se numește The Gods of the New Age, făcut de o asociație creștină care cum să spun eu, îl prezintă pe Osho într-o lumină cu totul și cu totul înfiorătoare. Asta m-a făcut să dau un pas înapoi, deși ceea ce citisem m-a umpluse de o anumită bucurie. Mă simțeam descoperit, văzut cumva, într-un mod în care nici eu nu reușeam să o fac. Cartea respectivă și cele care au urmat au deschis niște porți în mine, niște lucruri pe care nu s-au mai întâmplat până atunci. Ei bine, plin de contradicții și de spaime, am luat calea, ca orice om fără repere, calea mănăstirilor, a bisericilor, a sfătuitorilor din arealul nostru religios. Așa am ajuns până pe muntele Athos, în Grecia, hai să zicem așa, centrul ortodoxiei, nu putem să-i spunem așa. Din păcate, acolo am descoperit mai multe frici, mai multe povești care contribuiau la starea mea, deci n-am primit nicio încurajare, totul a fost pentru mine un... cum să spun eu, ceva, o experiență groaznică a fost excursia asta pe Athos. De fapt au fost două, în 2007 și în 2008. Nu am rezonat cu ce se întâmplă acolo. M-am întors cu și mai multe frici, așa cum spuneam, cu și mai multe dileme. Și am hotărât totuși să nu mă comport chiar ca un copil care simte nevoia să se ascundă după fustele mămicii și să-mi iau totuși inima în dinți atâta cât mai e și să plec spre India chiar în locul de unde a vorbit Osho. Nu m-a interesat nimic altceva. Am zis, mă duc acolo, stau puțin și mă întorc. Doar să văd despre ce-i vorba, să văd despre ce-i vorba, ce e meditația, ce se întâmplă, care e treaba? Pentru că despre meditație aflasem de pe muntele Athos și din alte surse că ar veni de la diavol, că India este țara diavolului, că acolo e plin de demoni și așa mai departe. Am citit câteva cărți pe tema asta care m-au îngrozit pur și simplu. Deci cam asta a fost Sega în anul 2008, omul de succes din publicitate și regie de publicitate pe care tremurau chiloții. Așa m-am suit eu în avion și m-am dus acolo unde a vorbit Osho, adică la Pune, orașul numit Pune, la 200 de kilometri mai la sud de Mumbai, într-un parc luxuriant, parcul Coregaon, la numărul 17. Acolo este așa numita Osho International Meditation Resort. Zicem, apoi putem zice ashram sau comunitate, cum vrem. Un loc, e un loc. Și acolo mi-am petrecut 3 luni,
pe care le-am povestit în cartea asta verde, Namaste, un roman de aventuri spirituale în India. Și gândul meu era să mă întorc imediat în țară după aceste 3 luni, dar am prins un pic de curaj, am văzut că nu sunt demon, că nu sunt diavol, că singurii dragi pe care i-am văzut erau ai mei proprii, cultivați de mine, crescuți de mine. Și lucrul ăsta m-a împins să călătoresc mai departe. Așa am ajuns și în Nepal, despre care am povestit, aventuri despre care am povestit în a doua carte pe care am lansat-o la Bookfest anul ăsta în iunie. Și cărțile